SKG. Ia zi SKG că te laudă cineva aici. Bă, mă auzi, mă? Mă auzi? Salut, salut. Mă auzi? Stai să opresc Da, live-ul. oprește live-ul, frate, oprește live-ul. Așa, fii atent. Vreau Ia să zi. spun și eu ceva ce mi s-a întâmplat în viață. Ia zi, frate. Bine. Sunt băiat calificat, nu sunt prăduitor. Știți bine că v-am dat buz, v-am fost de ajutor. De ce mă denigrați? De ce vă dați la mine? De ce mă priviți de la înălțime? Mergeam lângă voi, vă ajutam să faceți elo, dar eu câștigam nici măcar 5. Mă treceați la fraier, mă credeați mai mic, dar cu toate astea eu tot v-am dovedit. Tare, tare, ca un munte, boții m-au făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, retake-ul m-a făcut așa, am dat cap și am mers pe burtă, nimeni nu mă va bătea. În urmă cu ceva timp mi-ați făcut tichet, v-am dat report la toți și nu mai știu care e să vă... Bă, din asta, jurez că mă jur că l-ați făcut. Mersi Bă, mult de donație, care, Cosmin știi atent, Alexa. Te pup, fii Cosmin atent, Alexa. înainte, am emoții acum rău de tot și bine am dat-o. Fără mișto. Da, mă, fii atent. În urmă cu ceva timp mi-ați rupt inima, v-am bătut pe toți pe Face-it, vai de pula mea, de față cu lumea, mi-ați făcut tichet, mi-ați zis că am coduri și că sunt codat infect. Azi vă mulțumesc pentru toate relele, m-ați învățat să nu mai am deloc scrupule, nu mai am sentimente, sunt rece ca gheața și fac laceri într-una fiindcă îmi dau viața. Bă, n-a fost rea, sincer. Bă, lasă-o. Ha. Mi-am găsit o echipă, băieți de oțel, o familie de negri, nu mai știu care e. Au fost trădați și ei, la fel ca și mine, și ne-am separat de toți să ne fie bine. Aici cel mai important e caracterul, suntem unul pentru toți și toți pentru unul. Avem level 10, ne jucăm cu level 1 în echipă, farmă-melo și nu avem frică. Bă, bravo. Bravo. Asta, Respect. mă. Bravo. Băi, respect. Hai, bravo, bă, chat. Bă, cel mai bun de până acum. Ești nominalizat să câștigi 5 euro. Îți iei premiu pe Faceit. Îți iei premiu pe Faceit. Bă, fii atent, am un mouse să mă bată mama, e lipit cu scoci, mă joc de 3 ani cu el și am level 10. Bravo, tati. Bravo. Golden Buzz. Ești în marea finală. Sunt în finală? Da, hai te pup. Bine, hai. Hai să vedem ce mai găsim.